Salutare și bine v-am găsit! Astăzi o să facem unboxing unei pompe de frână Brembo și anume RCS 19 Corsa Corta. În cutie se găsește pompa de frână împreună cu microswitch-ul pentru activarea luminilor, o șurubelniță pentru efectuarea reglajelor, două stickere cu Brembo, manual de instrucțiuni și un șurub banjo dublu împreună cu 3 șaibe de cupru. De menționat este faptul că dacă configurația conductelor de frână este în stilul clasic over the mudguard și anume cu o singură conductă care pleacă din pompa de frână, veți avea nevoie de un șurub banjo simplu M10 cu pasul de 1 mm, deoarece pe majoritatea motocicletelor japoneze, pasul banjoului este de 1,25 de mm, iar pasul filetului de la Brembo este de 1 mm. Aceasta este o pompă de frână radială cu o tehnologie derivată din MotoGP care ar trebui să ofere o frânare liniară și un feeling îmbunătățit față de pompa stock. Pompa de frână cântărește aproximativ 400 de grame, fiind construită din aluminiu forjat, prelucrat la CNC, iar apoi anodizat, lucru care îi conferă o rezistență îmbunătățită la uzură, făcându-l să se simtă la atingere ca un produs premium. Denumirea de RCS vine de la Ratio Click System, mecanismul patentat de către cei de la Brembo care permite ajustarea distanței dintre punctul de pârghie al manetei și punctul de aplicare a forței asupra cilindrului de la 18 la 20 de mm. Acest lucru înseamnă că se poate obține aceeași putere de frânare atât la 18 cât și la 20 de mm, însă forța necesară care trebuie aplicată asupra manetei fiind mai mică în cazul setării de 20 de mm. Noutatea sistemului Corsa Corta față de versiunea simplă RCS 19 este oferirea a 3 niveluri de reglare a așa numitului bite point sau cursa manetei până când plăcuțele de frână încep să fie acționate. Aceste 3 niveluri sunt N, normal, care oferă o aplicare graduală a frânei, fiind potrivită pentru mersul în oraș sau frânarea în condiții de aderență slabă, S, Sport, care oferă o aplicare mai rapidă a frânării decât în cazul setării N și un răspuns dinamic potrivit pentru un stil de pilotaj sportiv, și în cele din urmă setarea R, Race, care permite reducerea la minim a distanței care trebuie parcursă de manetă până în momentul în care plăcuțele sunt acționate, similară cu pompele de frână folosite în MotoGP. Această setare este potrivită pentru curse unde orice zecime de secundă contează. Cu ajutorul acestor două setări se pot obține numai puțin de 6 combinații de configurare a manetei de frână. Distanța dintre manetă și ghidon se poate de asemenea ajusta cu ajutorul unui șurub. Maneta este rabatabilă pentru a preveni eventualele daune în cazul unui accident, însă ea se poate înlocui la nevoie fără demontarea pompei de frână de pe motocicletă. Voi instala această pompă de frână împreună cu niște conducte de frână metalice marca Hell instalate anterior pe un Suzuki GSX-R 600 an de fabricație 2005, a cărei putere de frânare sper să o îmbunătățesc, fiind bine cunoscut faptul că performanța pompei de frână stock a GSX-R-ului este destul de slabă. După montare și test, voi reveni cu părerile mele despre această pompă de frână.